Celebra tenismenă Simona Halep este suspendată provizoriu după ce a fost testată pozitiv la un control antidoping efectuat de US Open. Plecând de la discuțiile apărute în mass media pe acest subiect și pe dopajul la sportivi, am invitat-o pe doamna conferențiar universitar dr. Carolina Negrei de la UMF Carol Davila să discutăm mai multe despre medicamentele care sunt interzise sportivilor, despre fenomenul antidoping din perspectiva medicului toxicolog. Aș vrea să vorbim mai întâi despre lista cu produsele farmaceutice comercializate în România, care conțin substanțe interzise, o listă care este alcătuită, așa cum știm, de Agenția Națională Antidoping, ANAT pe scurt, și care a fost updatată anul acesta. Care sunt categoriile de medici care trebuie să consulte foarte des această listă? În primul rând, vă mulțumesc pentru invitație. Apoi, revenind la întrebarea dumneavoastră, într-adevăr, lista interzisă este actualizată anual de către Agenția Națională Antidoping. Când vorbim despre sport, vorbim despre o sărbătoare. Despre o sărbătoare a spiritului în ceea ce privește mintea, corpul și tot ceea ce înseamnă structura umană. În acest sens, fair play-ul în cadrul acestor demersuri ocupă un loc foarte important. De aceea, dopajul este contrar tuturor noțiunilor de sărbătoare, așa cum spuneam, minte, trup și spirit. În acest sens, în vederea protejării sportivilor, în 1994, la Lausanne, Comitetul Olimpic Internațional, Federațiile Internaționale, au hotărât în a se pune de acord în ceea ce privește lista substanțelor interzise, astfel încât toate acestea să adere la codul mondial antidoping. În România, acest lucru este în vigoare, în același sens cu toate țările, și România, de altfel, a semnat, este semnatară a codului mondial antidoping din 2003. Ca atare, lista actualizată la nivel de Agenție Mondială Antidoping este actualizată anual și în România, așa cum spuneam, de către autoritatea competentă în domeniu și anume ANAD-ul. În ceea ce privește categoriile de medici care trebuie să fie atenți când prescriu anumite substanțe, aici discuția este foarte largă. Este foarte largă pentru că, în primul rând, responsabilitatea revine sportivului. Și prima dintre responsabilități este aceea de a spune că este sportiv. Că este sportiv și ca atare să atenționeze persoana din domeniul sănătății care este în fața lui să gestioneze cu atenție managementul terapeutic din punct de vedere farmacologic. În acest context putem spune că toți medicii, toate specialitățile sunt necesare a fi atente atunci când vorbim despre prescrierea unui anumit tratament. Cu alte cuvinte, în România nu doar medicul de medicină sportivă tratează sportivii care fac performanță și concurează în competiții internaționale. În niciun caz, medicii de medicină sportivă au în portofoliul lor specialitatea de rigoare și normele pe care trebuie să le întreprindă în acest sens. Doar că sportivii sunt pacienți ca oricare alții, se pot îmbolnăvi de orice fel de boală și în acest context poate ajunge la orice specialist. Indiferent de specialitatea medicului în fața căruia se află, sportivul, fie el de performanță, fie amator, trebuie să declare faptul că face sport și în acest context medicul
respectiv farmacistul, pentru că fiecare dintre aceste categorii are în obligație în a ține cont de acest demers al pacientului, trebuie să fie conștient că medicația pe care o va recomanda intră sub incidența listei interzise. Cu alte cuvinte, medicul pe de o parte trebuie să fie la curent cu lista, pe de altă parte și sportivul este obligat să își declare statutul. Atunci aș vrea să vorbim puțin, dacă tot plecăm de la aceste lucruri importante, despre educația antidoping. În momentul de față, cine are nevoie de o astfel de educație? Sportivul, medicul, familia sportivului, farmacistul? În decembrie 2021, în Parlamentul României a fost adoptată legea 310 pe 2021 în ceea ce privește prevenirea și combaterea dopajului în sport. Este o lege importantă, este o lege care privește sportivul, dar nu numai, privește stafful din jurul acestuia și este o lege care aduce în prim plan tocmai informare. Este informarea pe care o faceți dumneavoastră, specialiștii din media, astfel încât să ajungă la urechile ascultătorilor, ascultătorii fiind de data aceasta sportivi naționali sau internaționali, medici, farmaciști sau pur și simplu familia și aparținătorii sportivului în cauză, care trebuie să fie conștienți de toate implicațiile dopajului în sine și nu în cele din urmă de responsabilitatea pe care, într-adevăr, în primul rând o poartă sportivul, dar și cei care sunt în preajma acestuia sunt nevoiți a adopta cele mai bune atitudini din punct de vedere farmacologic și nu numai, pentru a-și desfășura ulterior activitatea în acord cu tot ceea ce înseamnă legislație antidoping. Se fac astfel de cursuri specializate pentru aceste categorii? În prezent, Agenția Națională Antidoping are anual conferințe dedicate specialiștilor din domeniul sanitar. Pe de altă parte, platforma ADEL, care ține de Agenția Mondială Antidoping, are cursuri dedicate, inclusiv în limba română, atât sportivilor naționali, internaționali, medicilor, farmaciștilor, dar și familiei, dedicate astfel încât să se obțină informațiile necesare tocmai în vederea protejării sportivului și a sportului. Și nu în cele din urmă, anul trecut am organizat câteva masterclass-uri împreună cu specialiști ANAD care au, sper că au clarificat anumite informații referitoare la legislația antidoping. În ce condiții medicii pot face apel la uz terapeutic pentru sportivii pe care i-au în grijă și care fac performanță? Scutirea de uz terapeutic este un document foarte important atunci când vine vorba de medicația sportivului. În primul rând, prin tot ceea ce am amintit anterior, reținem faptul că sportivul este responsabil de ceea ce ajunge în propriul său corp. În al doilea rând, este obligat să declare că este sportiv, iar în al treilea rând, medicul, în condițiile în care are în fața lui un sportiv cu o patologie ce necesită o substanță din categoria substanțelor interzise, este obligat să facă demersurile necesare, să informeze în primul rând sportivul și să facă demersurile necesare în vederea obținerii acestei scutiri de uz terapeutic. Evident că scutirea de uz terapeutic nu poate fi acordată în orice situație. Există în legislație toate categoriile necesare care pot fi incluse în această zonă de obținere a scutirii de uz terapeutic.
Ce părere aveți de ipoteza vehiculată în cazul Simonei Halep vis-a-vis de faptul că fabricanții procesează intenționat anumite substanțe interzise în suplimente nutritive? În primul rând, ajungem în zona de suplimente alimentare și ar trebui comparată cu zona medicamentelor. În primul rând, când vorbim despre un medicament, vorbim despre o foarte bine documentată clasificare, despre un foarte foarte bine despre un conținut foarte bine documentat în ceea ce privește medicamentul respectiv. Atât din punct de vedere al substanței active, dar și al excipienților. Când ajungem în zona de suplimente alimentare, ajungem de fapt în zona în care ne bazăm pe declarațiile producătorului, care în cazuri fericite sunt însoțite de certificat de calitate și atunci intrăm deja pe un teren mai sigur. În condițiile în care acest certificat de calitate nu însoțește suplimentul alimentar respectiv, zona este a necunoscutului. Zona este a necunoscutului și a cuvântului, respectiv a etichetei producătorului respectiv. De aceea, punând în balanță medicament, supliment alimentar, ne putem orienta de departe în ceea ce privește posibilitatea, pe care nu o putem exclude, de adulterare a unui supliment alimentar. Revenind la cazul substanței invocate în situația Simonei Halep, respectiv medicamentul Roxadustat, aici era posibil ca substanța activă să existe în vreun supliment alimentar? De reținut în acest context că vorbim în domeniul dopajului de un fenomen care nu este static, este un fenomen în plină dinamică. Este un fenomen care urmează atât piața medicamentelor, a suplimentelor, dar și a produselor din carne contaminate. În consecință, în acest context, se poate întâmpla în orice situație, tocmai ce am menționat, se poate întâmpla ca producătorul să nu declare când vine vorba de contaminarea produselor din carne sau de suplimente, să nu fie declarată toată compoziția.